Bine v-am găsit, oameni buni, eu sunt Copra Neagră. Este un info video, știți ce vedeți acum. Acesta este poza canalul nostru. De fapt, când intrați pe canalul, această poză, dar normal această poză este pe canal. Eu sunt Copra Neagră. Și asta e un info video pe un nou canal. Dacă vă orice mi se pare cunoscută, e bine și vă întrebați că poate sunt cel de la Alexandru Blascu. Eu sunt, da, pentru că dacă vă întrebați de ce pe acest canal, foarte multe întrebări, am avut câteva probleme cu tableta pe care filmam și acum am găsit altceva nou pe care pot să filmez. Este un pe care pot să filmez. În fine, pe acest telefon merge foarte bine și, cum să zic eu, merge foarte bine, da, merge foarte bine și o să filmez pe acest canal, așa, mai alandala, știu că e foarte târziu, e deja ora 9, dar o să postez acum, nu contează, dacă să vedeți episodul astăzi sau mâine, sau nu știu, că dacă sunteți dintre care vedeți unii, genul de oameni sau copii care se uită noaptea pe YouTube, ca mine, eu am 10 ani, dacă vreți să știți. Bine, dar dacă se uită noaptea, adică nu noaptea, seara, așa, pe YouTube, puteți să vedeți acest video. Cam apare. Fine, cam cu acest info video, am uitat să vă zic, acest canal va fi un canal de timp. Sau poate v-am zis să raport la bugetat. Eu nu așa m-am gândit, bă, că era acel jump și să fac jump și zic, bă, haide, fă pe poza, imaginea canalului tău și așa m-am îmbunătățit. Bine, dacă video, nu uitați să vă uitați la următoarele episoade, să dați like la acest info video și să mă urmăriți în continuare. Cam atât cu acest episod și la revedere!